E că e o zi perfect de start frumos. Aștept pe prietenul meu că ce bine să fii polițist decât nimic mai bine. Da. Ok. Nu se poate. Ok, gata. E bine să fii polițist, mai faci ceva. Aia e. Ca idee. Deci, efectiv, behind the scenes. Or setup, support, complication pentru ăștia care nu știu, stai alea. Deci, ca idee, telefonul ăsta e strâns. Cred că baia mă leagă și l-am spart pe spate. Ok. Dar când mai vine ăla? Mă sună. Dar unde e? What the fuck, man? E acolo, dacă îl vedeți. Deci, cred că trebuie să-l aștept. Behind the scenes, be like, la filmările de studio 10.140, ca idei. Am trepie de asta aici, așa. Deci, ca idei, cred că par foarte ciudat, cum am văzut în oglindă să-mi bat piciorul. Ăsta cred că par extrem de ciudat, nu ciudat. Cred că așteptăm pe bolun, acum m-am simțit ăsta bine. Behind the scenes, be like, o să oprești filmarea până vine ăla de acolo. Ca idee, gata, dăm start la clip. Deci, oficial, o traversa stradă, dacă îl vedeți acolo, așa. Deci, behind the scenes, be like, eu între timp, vorbim cu camera. Deci, o să dăm start la clip în câteva momente. Trebuie să mergem să ne cumpărăm ceva pentru la gurmaz. Bine, tu șterge aia, da? Nu, ca idee am luat un suc Amigo. Asta e behind the scenes, be like. Eu și cu Adi. Acum trebuie să mergem la filmare, de la locul filmării. Mi-am luat un de asta. Revin, în momentul ăsta trebuie ca să plecăm pe pauză. Revin, nu știu cum se vede. Ce frumoasă este asta de afară. Mai bine, na. E zi frumoasă. Ce caută băiatul ăla acolo? Ce face ăsta că e interzis acolo? Trebuie ca să nu știi că eu sunt polițist. Stai, lasă telefonul jos. Da. Sună imediat cu ei. Mă numesc agent principal de poliție. Daviduț, băieții nostru. Telefonul jos! Telefonul jos! Stai un pic! Oh my god, ce s-a întâmplat? Mamă, da, am dat cu asta. S-a dus, s-a plecat. Ura, mamă lui. Stai pe loc! Stai pe loc! Stai pe loc! Mi-a scris-o, măi. Stai pe loc! Stai pe loc! Stai pe loc, stai pe loc! Mână la spate, mână la spate. Telefonul în buzunar, telefonul în buzunar. Acolo. Lasă telefonul jos! Încă o zi de infractori proști. Stai jos, stai pe aici stai. Aici te văd. Am vrut să iau cu frumos, să spun acolo, hai. Stai pe loc. Dacă fugi, îți dau amendă. Nu-ți dau amendă, guvernul decide. Așa. Ok. De ce stăteai acolo lipit de pereți? Eu asta am vrut să spun. Ok, da? Cu asta trebuie să mergem la secție. De ce stai acolo pe pereți și făceai așa? Știi că acolo e interzis? Stai seară, de ce? Ia să zici. Stai un pic. Ura. Uite, vreau să intru pe Stai. Să fac cum ar trebui să facă toată lumea. Într-un căutat să scriu Și de ce vorbea la telefon? Cineva cu apele în Windows Lover. Și trebuie să ne asigurăm că l-avem la follow. Da. Ce
asta facem noi, o ilegalitate. Nu știu de ce ai zis cu aia. Și de ce mi-ai zis? Suna cineva. David, du-te băieșinos. Am vrut să spun, numele meu este agent principal de poliție, David, nici David, daviduț.davidus.com. Băi! Aici, intră. Hai în secție. Așa, mă duc eu. La mai sus, la acolo, așa. Ce faci? Închide telefonul. Sus. Patru 11, avem un infractor. Climați un echipaj de poliție, vă rugăm frumos. Un echipaj de poliție rutieră. Omul a făcut și un accident acum 4 zile în urmă și a abandonat mașina, fără să suni la urgenții sau echipamentul de poliție. Fără să suni la echipamentul de poliție. Da, Clemențe și jandarmeria, vă rugăm frumos, a avut loc ceva la mine, s-a pus ceva. Da, bă, da, ce? Minun zici cu bă. Domnul ofițer, David Ciubechi nostru. Domnul ofițer, ce vrei să spui? Da, deci, ascultă aici. Te înștiințez că ești înregistrat pe bodycam-ul meu. Stai pe loc. Ce mă interesează bodycam-ul tău, bă? Stai. Bun. Bă, lasă-mă, bă, cu bodycam-ul tău, bă. Toate șmechiri prostire. 40, 44, 12, 44, 11. Bă, da, dă-te-mi. Infractorul este agresiv. Bă, Aoleo! Stai pe loc. Stai pe loc, mâna la spate. Apa. Mâna la spate, capul jos. Încă o zi reuși. Stai stop un pic, am niște probleme cu bodycam-ul. Stai pe loc. Stai pe loc. Uita. Stai pe loc. Lasă mâna, bagă la spate mâna. Iată, ne știm ca animal. Nu o să dau amendă, o să vin cu mine pe la secții, la a doua secție, pentru că asta am coborât de sus, dar nu era agentul. Stai pe loc, fără mișcări bruștii. Ai coborât de sus? Da. De la agentul ofițer 00 Beșinos. De la agentul ofițer 00 Beșinos. Nu mai fac glume de astea, că îți dau amendă. Aveai amendă. Mâna la spate. Pune cătușă, trebuie să o strângem. Dar n-ai cum cu cătușă, mă. Bine că asta e invizibilă, pe tu nu poți vedea. Nici abonații. Ia. Gata. Stai cu cătușa. Eu cum mă lasă. Hai că intrăm în public, bagă capul jos să nu te recunoască nimeni. Așa vom. Stai pe loc. Domnul nu stă pe loc, așa că 44, 11, mai trimiteți un echipaj de ambulanță, vă rog frumos. Ofițerul este... Asta chiar mă cât stați.
Lasă ambulanța, te rog frumos. Am 44 pentru 44 minute. Avem nevoie de o ambulanță foarte rapid. Ambulanța ajunge în 2 minute. Ok. Deci ajunge în 2 minute? Da. Ok. Ceva. Ieșim toți. 1, 2, 3. Și băieți, haideți! Puțin. Dacă v-ați întrebat ce este cu câinile ăla care l-ați văzut la... O să scrieți în comentarii. A fost un câine cu ochelari, da? Voi, când vedeți acel câine cu ochelari la 1 minut și secundă, scrieți în comentarii minuta și secunda. Și cei care scriu corect minuta și secunda la fix, o să le dau inimioară și abonare. Deci nu pierdeți și hai să revenim la clip. Capilo, tu ești infractorul. Voi plecați. Știți că vă dau amendă la tăt. Tu? Asta e, ia, stai tu aici. Ai! Mă cad în groapă și mor. Nu vrei? Ești înregistrat pe bodycam-ul meu, ești dat la poliție. Stai aici. Eu sunt SWAT-ul. Da, SWAT! Mâinile sus. Dar nu mai dam bodycam! Am un pistol în bodycam. Stai pe loc! Vezi că am antiglos? Uite-i un pic la fata mea. Mamă, bodycam-ul! Moment be like. Îmi doare un pic capul, cred că nu se răși. 30 pentru 44, 11, aș dori un echipaj de ambulanță cât mai repede la fața locului. A doua ambulanțe. Infractorul este lovit la mână, pentru că i-a strâns cătușa foarte tare cu electroșoc. Și... Adresa dumneavoastră, vă rog. 4440. Așa, adresa, așa, vor că să-ți spui ce adresa dumneavoastră. Asta, o zis, de unde știți după dumneavoastră ce zice ăsta? Așa, adresa mea este strada cu... Stai, taci, așa. Strada unde stau acum este strada cu... Ok. Asta poate nu se aude pe bodycam. Stai, nu-ți dau amendă, îți dau liber. 7 secunde îți fugi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fugi. Nu vreau, bă. Nu, ești de la nevrut. Mâna, las. Las, întoarce închetura, întreci. Întreci jumătorul. Dai mâna. Ai. Unde pleacă asta? Stai. Nu se mai pun mâna la spate, ești liber. Hai, fugi. M-a dat în bodycam să bat piciorul, bine că e bodycam un rezistent. Lasă că mă duc eu la bază. Te prind eu. Infractorul direct. Da, și poliția nu face nimic, că eu sunt libertate. Bă, pute poliția! Bate, ia, mă pușcă ăsta și... Fă-tu era să fut... Du-te, pleacă. Aici e bata mea. Fugi.
puțin. Puțin, că chem ambulanța. Cu electric. Mulțumesc, domnul de la jar. Și domnul de la SWAT. Mulțumesc. Nu, bă, lasă, pune bandajul. Dar tu doare să te doară, că merit. Nu, fără mișcări bruște. Iisuse Hristos! Iisuse să te trăsnească! Cine-e acolo? Eu, taci pe mine! Antiglanț activat! Ce mai vrem? Tu ești de ăla atrăgător, nu? Hai, fugi! Ne vedem peste 3 zile! Peste 3 zile, ha? Tu ce vezi de la mine? Uite, ăsta e capul tău. Ce vrei, mă, vezi că am antiglon și anti... Ce este tot corpul tău? Ia, tot corpul... Ești liber, fugi! De ce ești liber? Hai, la Freiric am plecat. Mi-e frică mie de un infractor. Mi-e frică mie de un infractor. Acum 100% nu mai bine. Cred că o pleca. De ce să ștergi ăla de sânge? Cred că... Opa! Oh my god! Oh my god! Bă, dar ce faci ăla? Termină școala și vine la mine imediat. Opa! Știu strada. Da, și dacă o știi ce... Bă, uite! Mașina ta! Neața Norris! Ia, stai! Ăsta e Neața Norris din... Tu ești Neața Norris din clădirile abandonate? Împreună cu unul numit David. Nu David. Îl chema David, îl chema... Pe tatălui îl chema Alex. Uite cum îl cheamă. Uite cum îl cheamă Alex. Uitați. Stai mai încet, tu mă, că cazi! Vezi că acolo e gropături, vezi că știu strada. Ce groapă mare. Ce groapă mare! Bă, ce ai, mă, nu te-am atins, o te-am atins. Nu, am căzut în groapa asta. Așteaptă că eu stai pe sfatul Da, tău. du-te. Aștept, bă, vreau să vorbim ceva. Ok, ce? Bă, da, stai. Lui s-a luat telefrica de prizonieri. Nu mai vorbi așa la Dă-mi cheile, bodycam, dă-mi cheile, dă-mi cheile. Care-i? Pentru chestii, pentru toate chestiile. Nu. Bă, da. Bă, da, bă, mi le dai! Bă, da, bă, mi le dai! Mi le dai acum, am spus. Nu te uita la bodycam, că nu se întâmplă nimic cu bodycam-ul. Doar se rotește. Bă, da, ia stai cu mâna asta. Dacă
prea insistentă. Ia, nu? Mă, ce cu vocea asta? Ai scăpat pe niciun bodycam. Uite, tu îmi dai cheile și eu vă las în poartă. Da, cred că o să acopăr ochii. De la bodycam ca să nu se vadă nimica. Tu îmi dai cheile și tu îmi dai cheile. Tata, ține! Pentru ce? Ține. Să nu că mai înștitet. Dă-mi-le pe toată. Ia, astea doar două chei. Poftim. Așa se le de la Da. prizonier, da? Hai. Da. Atât am. Hai, pa! Doar târziu moartă, stie. Să trăiești până la anul Domnului, să nu mai avem parte nicio întâlnire. Să te duci în cur. Oh, my. Bă, ce facem? Mă, stai că trebuie să ți-am arma secretă, că am lucrat la acțiune la poliție. Toate ușile sunt deschise. Iar vine drona pe mine, dar nu-i nimic. Uite cum să o opresc. Am închis drona și acum m-am teleportat. Și acum o să mă știe ce să fac. Cred că am o idee, am un plan. E că trebuie să-l amăgesc. El e acolo și așteaptă o mașină. Acolo așteaptă o mașină el. Și o să-l amăgesc, că discui ușa de la casă acum. Acolo stă el, wow. Și, na. Cred că... Cred că mă duc un pic până la el. Am un panou acolo. Cred că poate controla ușile alea, că... Deschise. Oh, Hai, deschise tot pentru 30 de secunde. o să mă facă nu-l văd, Ah, ce zi frumoasă e azi de afară. Ah, fără prizonieri, fără arestări, fără împușcături. S-a căcat o pasăre pe ochii mei și m-a înțăpat un prost în spate. Cum în inimă să-mi dai, mă? Cine e asta, mă, care îmi dă inimă? Dar nu-l cunosc. Aoleu. Ce bine? Nu-i? Ce bine îi? Stai gloncior. Mama, nu mai Dintr-o dată nu mai pot să merg așa, dar nu știu de ce. Cred că și vremea asta așa frumoasă, dar... Să merg de asta. Cum mai merg eu acum fără picioare, bă? Trebuie să mă târâi. Clasic, real.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai crezut la încheietură. Aici este vedeți foarte tare. M-ai dat în mână și acum nu mai pot vorbi normal. Trebuie tu să vezi dacă ați luat în zboară capul. Ne du de pizza, uite. Vrei tu să vezi dacă ați luat în zboară capul. Ne du de pizza. E bine să n-ai nari. Foarte bine. Prizonierul Ladi. Stai că vă doar cu noi și mă îndrept spre poartă. Bă! Oh, my Lord. O să teleportez drona pe el să meargă. 0743 48 95 99. Alo, Alex. Alo, David. Uite, într-un minut se vor deschide celulele. Eu o să vin să mă prefac că ești umanu pentru că am mai lucrat la soat, ok? Doamne, merge drona asta, îți descarcă. Cu stele de colestez, o să fie așa din spatele meu. Da, trebuie să-i testific. Ce să fac? Cred că o să fac ceva aici așa. Ok. Trebuie să-mi pun echipamentul de poliție. O fie o zi liberă, dar ai... Așa, ultimul click și gata. Mă transform. 3, 2, 1 și... Ah, ce bine echipamentul de poliție. Măcar acum bodycam-ul ăsta se mai ține ceva. Ce se când este deschis celulele. 5. Oh my god. Gata. Echipamentul de antiglonț. Acum vreau echipamentul de antiglonț. Vă rugăm. Ok, gata. Am pus echipamentul. El vede celulele, nu? El e la celular. Cu celule. Cred că o să mă pun pe modul de invizibilitate. Bine că nici nu mă aud, dar mă fac invizibil. Cât? Bă, mi se duce modul de invizibilitate. Tărân? Tărân. Oh my god. Ce? Nu cu tine. Ah, capul. Nu cu tine. Nu cu tine. Mamă, ce se întâmplă cu Bună ziua, domnul ofițer! Bună ziua! Vreau să mă văd și eu. Stați mâna, vă rog frumos. Uite, copiii fugiți dumneavoastră. Dar ce, vă rog frumos, nu vă fac niciun rău. Nu tu, mie, Păi da, dar ce faci rău? Că n-am făcut nimic, eu doar ți-am zis să nu mai stai acolo, că totul a început de la că stăteai pe pereți și făceai gălăgii. Vorbeai cu coaie. Te musculația lui să vede cu roșu, dar bine că am pielea mai așa. Oh my god, ce se întâmplă? Voi, dar fugi toată lumea de el. Cred că trebuie să mă frișez pe aici ca să nu mă vadă, să mă împuște. A scăpat de el.
mă te chemă de lângă tine. Hai, filmează! Filmează! Hai! Bă, ce mă bucur când ne întâlnim. Ofițerul unde a plecat, bă? Prost. A tipa. Mi-am văzut de mult, mi-am luat un botlite, am un suport de botlite mai bun. Bă, ține-te un pic cheile astea. În sfârșit... Să chiar de acelul, hai să-l stafăm pe Alex, stai că mă știi că tu. Alex 2 și Alex 1. Nu vreau mult. Cheile astea îmi pare cunoscut de parcă l-am avut și eu. Și parcă l-a avut o rudă de-a mea, care lucrează în poliție și în SWAT. Cum îl cheamă? Cumva Dario? Nu, îl cheamă David. Dar îl cheamă David pe și nosul nici David, da, Daviduț.ro. Așa îl cheamă. Da, l-am omorât pe ofițerul ăla, da. Ăla-i vărul meu. E cel mai bun văr. E de gradul 1. Cum să-mi omorât vărul? Pentru ce l-ai omorât? Ce-am făcut? Că era ofițer și vrea ca el să mă bage la închisoare. Hai, du-l încolo, atunci bine că l-am omorât. Că credeam că e un om bun. Oare ce faci el acum? Ăla vorbește cu David. Dă-l încolo. Nu știi că-l spionez și oare se întreabă unde sunt. Apșu! Amiga nu m-a auzit. Oh my God! Sper să mă vadă. Bă! Darius, ce faci? În sfârșit ai zis tu, da? Bă, Darius, uite-te la hainele tale! Tu nu vezi că ești prizonier? Hai, bat palma! Hai, salutul nostru! Salutul nostru. De ce nu ne știi salutul? Mă cheamă David Bejunosu, nici Davidus, David, numărul 1.com.ro. Eu sunt ofițerul, eu le-am... Și unde s-a dus ăla, mă? Ce s-a moare? Ce-ai făcut, mă? Bă, dacă tu ești prietenul meu, până la urmă, de ce omori velișori de mii? Și poate de la început a zis ceva bun. Bine, tu ce-ai făcut la început, când a început? Nu-i treaba ta. Mie m-a sunat și mi-a zis. Și a zis să am grijă cât te scoate. Că Bă, tu vezi de treaba ta, eu îmi văd de treaba mea, da? Ok, dar sunteți cei mai buni prieteni până la urmă. Ce mă interesează? Te interesează. Bă, nu mă interesează. Ba da. Bă, nu. Ba da. Hai. Ba da. Editorul, vă rugăm, blurați tot. Dacă... Bă, spus pleacă de lângă mine! Pleacă de lângă mine, am spus! Bine că ești David, trebuie să încerc. Așa e. Te-ai văzut că mă scuibă prostule. Mai avea mai. Foarte bine. Eu sunt David, acum pe bun, era un intruz care a zis că vine să mă locuiască și m-a legat aici. Nu doar el. Ia să te leg. Să-ți dau și eu, ca să rămâi inconștient. Ce mă întorci? Foarte strâng. Ce mă loc? Stai prea stres. Așa, știi, aia. Bă, ai grijă. Bă, nu mai faci. Uite, să ca să știi cine sunt eu. Adi sunt eu. Sau poți să să-i spui? așa. Nu, să-i zic ce ești tu?
Sau vrei să-i spun cine ești tu? Cine? Nu, mai zi o dată. Cine sunt eu? Ia, desenează din nou. Vezi că nu ești la desen, mă? Ce bine că nu știi că mai am ațin. Oh my god! Te lasă acolo. Ce e ăla? Unu, nu fuge. Mai ce e ăla? Stai pe fața ta. Și ăla, ok, cred că... Oh, bă, dă-ți bă, în caliver, uite, ia du-te încolo. Bine că nu mă mai vede. Să mă întorc. Cu cine vorbește ăla? Că parcă vorbea cu cineva la telefon, am văzut. Nu știu ce a făcut și... Ce vrei, bă? Nu mai fac asta. Ce? Ah, încă te înjuia în gheață, cred că meriți. Și tu meriți. Mă cred că o să leșin puțin. Asta se face. Cred că o să mă duc pe o parte și o să leșin. Da. Eu vreau să că... Bă, ce azi, mă? Am filmat aproape, cred că o oră. Și voi mai vreți mult? Nici eu nu știu cât am filmat împreună cu acest băiețel. Bine, serialul Poliția se numește? Poliția bară jos. Nu, poliția liniuță evadarea. Deci aici a început să evadezi. Evadarea, junghiuirea, multe altele. O să fie, în tipul ăsta sunt multe. Behind the scenes, multe chestii care... Acest cont va fi pentru poliții. Da. Nu pentru poliție, pentru... Cine vede clipul ăsta, dați un like și așa subscribe. Și vreau să dați follow la Apple Windows Over și la Coaie 106 să fac și el 1000 de urmăritori. Coaie 106. Cu cămic la început. Da. Eu cu acest... Nu uitați să dați pe Twitch follow la... Da, o să vă apară pe ecran. Fac live zile. Și eu fac, o să vi pun și aici șaiuri să ne meu. Da? Așa că noi v-am... Oh my god, ce e aici? E la mele. Ok. Noi v-am pupat viațul. V-am suc și pregătit-vă să te Da. pentru sezonul Da. 3. Da. O să fie, sezonul 3 este deja filmat, o să fie postat. Da. Încă producția, clădirea abandonată și producția Poliția? poliției. E greu să fac așa de multe cadre pentru că noi mai trebuie să facem și multe short-uri. Ok, da. Să facem sezonul 4 și Da. 5, poate 10, poate 25, Vă poate... sunt poate 1000, 4 miliarde, ok. Dacă ar fi, facem asta până la sezonul 10. Ok, noi v-am pupat. Ăsta m-a sunat bine, numai că trebuie un pic strâns, dar în fine. De aia vedeați voi rotei că trebuie mai strâns aici, așa, dacă vedeți voi. Noi v-am pupat, noi revenim. Asta. Nu știu ce se aude. Da.